viața unui om este transformată, uite așa, într-un steag. Mai avem și aici, ia priviți, soldatul vine aici și apără intersecția. O femeie tocmai atașează o altă poză. De când Putin a invadat Ucraina, femeile au fost violate în grup, bărbații castrați, copiii abuzați și foarte mulți bărbați obligați să defileze goi pe străzi. Mirosul este încă proaspăt și acesta este distrus complet. Să știți că nici ucrainenii nu sunt sfinți, pentru că de la începutul războiului până acum, dacă în clipurile trecute mă făceau pro-rus, acum mă vor face pro-american. Pentru că așa este omul. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit la cea de-a doua parte a aventurii noastre din Kiev. Mă aflu în Piața Independenței, în spatele meu avem Monumentul Independenței. Am ales să încep acest video aici pentru că subiectul de astăzi este cât se poate de serios și anume discutăm despre consecințe, despre fapte îngrozitoare care arată impactul războiului asupra Ucrainei și nu numai. Dacă nu ați văzut prima parte a clipului, o să vă las linkul în descriere sau în primul comentariu. Vă rog să aruncați o privire și să lăsați părerile voastre în comentarii și nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube pentru că este gratis și pe mine mă ajută să creez conținut în continuare. Iar dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să dați un like acestui clip și să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Haideți să mergem pe partea cealaltă. Vom trece pe dedesubt pentru că este mult mai simplu. În acest fel ne ferim câteva secunde de soare pentru că și astăzi temperaturile sunt foarte ridicate. Acolo avem câțiva tineri care se pregătesc să cânte. Tot aici este și intrarea la metrou. Priviți cât de frumos arată acest perete. V-am spus și în primul clip, arhitectura orașului este extraordinară, îmi place foarte mult. A trecut mai bine de un an de zile de când Putin și-a trimis armata să invadeze Ucraina, iar astăzi vreau să discutăm despre consecințe, despre ceea ce nu se vede, pentru că imagini cu clădiri dărâmate, cu soldați în acțiune sunt peste tot, internetul este plin, așa că nu o să vedeți asta astăzi aici. Pe lângă asta, eu până acum așa ceva în Kiev nu am găsit clădiri dărâmate, dar nu vreau să discutăm despre asta acum. Acum ne axăm pe altceva. Nu o să iau imagini de pe internet, nu o să vin cu poze cu astfel de clădiri pentru că nu văd rostul. Vă prezint exact cum stă situația în Kiev. Haideți să facem un exercițiu de imaginație și să ne imaginăm că în locul acestor steaguri sunt persoane și cum viața unui om este transformată, uite așa, într-un steag. Asta înseamnă război, din păcate. Pe fiecare steag este trecut numele persoanei, unei persoane care și-a pierdut viața. Ca să înțelegeți cam câte persoane au murit până acum, priviți câte steaguri avem aici, persoane știute în momentul de față, pentru că, vă dați seama, numărul lor este mult mai mare. Da, un loc care te lasă fără cuvinte. Aici vedem doar o mică parte dintre persoanele care astăzi nu mai sunt printre noi. Avem și soldați americani, britanici, din mai multe țări, nu doar din Ucraina, soldați care și-au pierdut viața. Iar lângă avem Monumentul Independenței. Independență care, din păcate, în 99% din cazuri este obținută prin vărsare de sânge. Nu doar vărsarea de sânge a soldaților, ci și a persoanelor nevinovate, a oamenilor nevinovați, victime colaterale, așa cum sunt numite de anumiți indivizi. Știți că eu prezint ceea ce văd, ceea ce găsesc și îmi iau informații doar din surse oficiale, așa că toate informațiile pe care le am pentru acest clip sunt strict din surse oficiale. Aici a venit tractorul pentru a înlocui câteva flori. Oamenii duc viața cât se poate de normal în acest oraș. Trebuie să țineți cont că aici avem peste 3 milioane de oameni care, vor nu vor, trebuie să trăiască normal. O să discutăm și despre bombardarea Kievului, pentru că circulă foarte multe astfel de știri, așa că rămâneți până la final pentru că o să fie destul de interesant. Știu că au început să se uite și foarte mulți tineri la clipurile mele. Poate că mulți dintre voi nu știți ce înseamnă războiul, pentru că în mare parte tinerii asociază războiul cu jocurile pe calculator, dar războiul înseamnă foarte multe vieți pierdute, familii destrămate. Toate acestea astăzi fac parte din peisajul Ucrainei, care rezistă de mai bine de un an în fața Rusiei,
Mai mult, oamenii de aici văd totul ca pe o victorie. Eșecul pentru ei în aceste momente nu există. Am discutat cu foarte multe persoane și toți spun că au câștigat războiul. Dincolo de catastrofa umanitară, războiul care se desfășoară dincolo de granița României a avut profunde consecințe economice, nu doar pentru cei doi combatanți, ci pentru întreaga lume, nu doar Europa. Cei mai vechi pe canal știu foarte bine că noi călătorim de foarte mult timp, iar începutul războiului ne-a prins în Asia. Am stat 1 an și 6 luni în Asia și da, și în Asia războiul se resimte, consecințele au ajuns până acolo. Nu atât de puternic ca în Europa, dar au ajuns și acolo. Asta și pentru că asistăm la cel mai mare conflict armat din Europa de la al doilea război mondial. Pe lângă asta este și cel mai accesibil război din istorie. Găsim foarte multe lucruri online pentru că în ziua de astăzi mai toată lumea are acces la internet, lucru valabil și pentru persoanele de pe front. Dacă în primul clip v-am arătat tancuri din al doilea război mondial, astăzi vedem tancuri din acest război. Acesta este din martie 2022. Priviți ce fel arată interiorul, ce a mai rămas. S-a topit aproape tot și mirosul este încă proaspăt și acesta este distrus complet. Pur și simplu s-a topit. Priviți interiorul. Acolo bănuiesc că este motorul sau ce a mai rămas din el. Din aceste zone sunt tancurile. Din informațiile de la fața locului, ar fi fost folosit împotriva armatei ucrainene. Cât de groase sunt geamurile, sunt antiglonț. Și acesta, vedeți, aici scrie că sunt rusești, sunt utilaje rusești. Acesta a fost distrus în martie 2022. Toate acestea au făcut parte din armata rusă și au fost distruse de armata ucraineană. Federația Rusă a fost distrus în iunie 2022. Ar fi fost distruse 59 astfel de tancuri. Ia priviți acolo jos, pe toată această porțiune sunt pozele cu persoanele care și-au pierdut viața. Nu neapărat pe front, am găsit o altă zonă dedicată celor care și-au pierdut viața. Totul a început pe 24 februarie 2022, când președintele Rusiei, Vladimir Putin, a invadat Ucraina, a declanșat o operațiune specială, așa cum a numit-o el, iar de atunci lumea este oarecum blocată. Oamenii nici nu-și reveniseră bine după șocul pandemiei și, surpriză, am făcut o listă cu cele mai îngrozitoare lucruri care s-au întâmplat de la începutul conflictului. Cred că sunt în jur de 10-11, nu le-am numerotat, ca un fel de altar. Acest drum, această stradă duce către primărie. Muncitor în construcții, 38 de ani, 21 de ani, student, 28 de ani, 29 de ani, 31, 35, antreprenor, 53 de ani, 44 de ani, 57, bărbați de toate vârstele, 33 de ani, electrician, 18 ani, student aici în Kiev, agent de securitate, 25 de ani, până acolo jos este plin cu pozele acestor oameni, muzician din Donetsk, 32 de ani, 21 de ani, foarte mulți studenți văd. Când vezi asemenea lucruri, îți mai taie din elanul de a vizita orașul. Aici avem alte persoane, nu scrie nimic în engleză, așa că nu pot să vin cu informații.
Văd doar, înțeleg doar vârstele 38, 28, 58, 32 de ani. Persoane de toate vârstele care și-au pierdut viața cu scopul de a-și apăra țara. Adevărați eroi naționali din punctul meu de vedere. Potrivit Agenției ONU pentru Refugiați, în acest moment există aproximativ 8 milioane de refugiați ucraineni în toată Europa și nu numai, și aproximativ același număr strămutați în interiorul țării. Per total, aproape o treime din persoanele care trăiesc în Ucraina au fost strămutate, 90% dintre aceștia fiind femei și copii, deoarece bărbații de vârstă militară li s-a cerut să rămână în Ucraina pentru a lupta. Polonia și Germania au primit cei mai mulți refugiați, peste 1 milion în fiecare țară. Pe locul 3 este Republica Cehă, a înregistrat peste 1,5 milion, după care SUA, Marea Britanie, Franța, Turcia, Italia, Spania, Slovacia și Republica Moldova, fiecare dintre acestea primind între 100 și 300 de mii de oameni. Sunt și în România, la noi sunt puțin sub 100 de mii de persoane. Statistica este la zi, eu filmez în luna iulie, așa că datele sunt din această perioadă. Cât de frumos se vede de aici orașul. Mă gândeam că România are foarte multe biserici, ei bine, aici sunt mult mai multe. Am văzut mult mai multe biserici aici pe metru pătrat. Din cei 8 milioane de refugiați, peste 2 milioane au fost înregistrați trecând granița în Rusia. Unii raportează că s-au mutat voluntar prin Rusia ca mijloc de a ajunge în cele din urmă în Uniunea Europeană. Cu toate acestea, există rapoarte de transferuri forțate de ucraineni în Rusia. Ca o paranteză, vreau să spun că foarte mulți refugiați s-au întors în Ucraina, lucru confirmat și de persoana cu care am discutat în tren. În drumul de 7 ore din Lvov până în Kiev, cred că ați văzut deja acel clip. În compartiment aveam persoane care se întorceau în Harkiev din Portugalia. Tipa cu care am discutat era avocat, mi-a explicat foarte multe lucruri, doar că engleza ei nu era foarte bună și nu se simțea tocmai confortabil în momentul în care încercam să o filmez, așa că am renunțat. Mi-a povestit foarte multe lucruri interesante pe care o să vi le spun și vouă până la sfârșitul aventurii de aici din Ucraina. Și în această zonă avem foarte multe blocuri de ciment care sunt folosite la blocarea străzii, la blocarea străzilor. Și pentru că nu toată lumea a avut șansa să fugă din calea războiului, avem și foarte multe victime în rândul civililor. Peste 9000 de civili și-au pierdut viața până acum, din păcate. Trebuie precizat faptul că aceste cifre sunt greu de evaluat cu exactitate. Oficiul Înaltului Comisar al Națiunilor Unite pentru Drepturile Omului, care urmărește victimele civile, spune că până în momentul de față avem aproximativ 9000 de decese în rândul civililor în timpul invaziei. Cifra exactă ar fi undeva la 8895 de persoane. Datele sunt până în 22 mai 2023. Printre aceștia sunt și foarte mulți copii. Alte 15.000 de persoane au fost raportate ca rănite. Cu toate acestea, organizația responsabilă a remarcat că cifrele reale ar putea fi mult mai mari, deoarece ei numără un deces doar după ce numele și alte detalii pot fi confirmate. În schimb, oficialii ucrainieni spun că ar fi în jur de 40.000 de civili care și-au pierdut viața până acum. Oricum mai dau, sunt foarte mulți oameni nevinovați care au plecat dintre noi pentru nebunia unor persoane, un lucru pe care nu avem cum să-l știm cu exactitate până acum și cred că va trece foarte mult timp până vom avea cifre exacte. Aici mă refer la pierderile militare. Atât timp cât războiul este încă în desfășurare, nimeni nu o să spună cu exactitate numărul soldaților pierduți, indiferent de tabără. Spre exemplu, victimele în timpul războiului sunt un secret de stat în Rusia, iar dezvăluirea lor se pedepsește cu până la 7 ani de închisoare. Pe de altă parte, combatanții au un stimulent să umfle sau să dezumfle cifrele. Având în vedere amploarea globală a războiului, este greu să găsești estimări obiective și de încredere, dar sunt voci din armată care spun că aceste pierderi se ridică undeva la 100.000 pentru fiecare tabără. Vă dați seama, vorbim de peste 100.000 de oameni care și-au pierdut viața, au devenit un steag, așa cum ați văzut puțin mai devreme. Din câte am văzut, autoritățile încurajează pe cei ce au pierdut pe cineva în urma acestui conflict să raporteze asta
Prin urmare, numele lor este trecut pe un steag și înfipt în fața monumentului. Există și un QR code acolo unde aceste date pot fi verificate. Acum facem o plimbare prin oraș. Cred că ați văzut și voi ce s-a întâmplat anul trecut în Rusia, pentru că au fost pe toate canalele de știri cum zeci de mii de ruși au fost arestați pentru că au îndrăznit să protesteze împotriva războiului. În Rusia, pur și simplu, ridicarea unei hârtii goale în public te poate băga în închisoare, ca să înțelegeți până unde s-a ajuns în acea țară. Pentru că au fost documentate câteva astfel de incidente. Protestatarii ruși au fost arestați pentru că pur și simplu purtau afișe goale, deoarece acestea erau considerate simboluri împotriva invaziei în Ucraina. Peste 15.000 de persoane au fost arestate în Rusia pentru astfel de proteste, asta pe 5 martie 2022, cu recordul de 5.000 de persoane într-o singură zi, în 69 de orașe, dacă nu greșesc. Am găsit și o mașină, iar tinerii o iau ca pe o glumă, fac poze, zâmbesc. Pentru ei totul este Instagram și să dea bine pe rețelele de socializare. Mașina este adusă dintr-o zonă de conflict, mai multe nu înțeleg. Priviți cum arată urmele de gloanțe. Din păcate, aceasta este realitatea în care trăim. De asta vă spuneam la început că tinerii se uită la război ca la un joc video, ca la un joc pe calculator. Iar aici îl avem pe Putin, așa îl văd. I-au pregătit și cușca. Da, am stat câteva minute aici și toți tinerii care trec vin și își fac poze cu mașina, toți zâmbesc, toți o iau în glumă, din păcate. Cred că sunt mult prea tineri pentru a înțelege cu exactitate gravitatea situației. Pe lângă asta ne aflăm în Kiev, iar capitala Ucrainei este foarte, foarte bine apărată. Aici nu au fost incidente majore. Toate atacurile asupra capitalei până în acest moment au fost contracarate. Aici avem un zid plin cu persoane care și-au pierdut viața din 2014 până astăzi, 2017, 2018. O femeie tocmai atașează o altă poză. Am să repet lucru pe care l-am spus la începutul acestui clip pentru cei care încă susțin că nu există un război. Să veniți să spuneți asta acestei femei care plânge pentru că fiul ei tocmai a devenit o poză pe un perete. Vă spuneam că Kievul este foarte bine apărat pentru că nici măcar o singură rachetă nu și-a atins ținta. Au căzut doar resturi ale unor rachete, pentru că totul a fost interceptat. Într-o seară a fost un atac cu 18 rachete asupra capitalei. Toate au fost doborâte. Pentru mine este a treia zi aici și nu am avut parte de incidente neplăcute. Nu a sunat nici măcar o singură dată alarma. Poate că sunt eu mai norocos. Pe lângă asta nu am găsit clădiri avariate, nu am găsit nimic. Singura clădire este aceasta pe care o vedeți acum în imagine, lângă hotelul meu, care este în demolare, în curs de demolare, dar nu cred că are legătură cu războiul, pentru că mă gândesc că ar fi fost afișe care să indice acest lucru, așa cum au pus peste tot. Nu vreau să trag concluzii acum, concluziile le tragem la final. Nu cred că o să merg în zonele de conflict, pentru că, din punctul meu de vedere, nu are rost. Tot ce este de văzut se află deja pe toate rețelele de socializare, pe canalele de știri. Așa că nu cred că merită riscul de a merge într-o astfel de zonă, pentru că dacă merg acolo, tot ce pot să vă arăt sunt acele clădiri dărâmate. În momentul în care conflictul s-a încheiat, mă pot urca în primul avion sau în primul autobuz disponibil și să merg acolo, să vă arăt realitatea de la fața locului. Nu cred că este nevoie să merg acum într-o astfel de zonă unde plouă pur și simplu cu bombe. Da, Kievul este sigur, nu au fost incidente, dar oricând poate să cadă o bombă de undeva, oricând sistemul de apărare poate da fail, poate eșua. Vă dați seama care este situația pe front, plus că cu siguranță nu o să mi se permită să filmez ce vreau eu, pentru că înțeleg, este de înțeles. Sunt foarte multe lucruri care nu pot fi arătate în online momentan, pentru că defavorizează Ucraina. Și aici este un alt loc de apărare. Soldatul vine aici,
cu armă. Mai avem și aici, ia priviți. Și apără intersecția. Sperăm că nu se va ajunge aici și că totul se va termina cât mai repede. Am primit foarte multe comentarii, foarte multe mesaje de la voi în care îmi spuneți să merg în Harkiv, să merg în Donbass, du-te acolo, du-te acolo. Da, și eu vreau să merg acolo, m-am gândit să merg acolo, pentru că îmi plac clipurile de acest gen. Ați văzut că merg prin fel de locuri, cât mai periculoase, dacă pot să le spun așa, dar m-am gândit foarte bine și am zis că momentan nu merită. Nu știu ce aș putea să vă arăt de acolo care să nu fie deja în online. Sunt clipuri peste tot. Vedeți cât de frumos arată această zonă pietonală în mijlocul străzii, cum ar veni. Pe partea dreaptă avem un sens, pe celălalt sens, iar pe mijloc au creat acest loc pentru pietoni, iar copacii fac toată treaba. Înțeleg și faptul că foarte multe persoane au încredere în ceea ce spun și motivează prin a spune că dacă eu merg acolo, arăt realitatea pe care alții nu o arată, dar creierul meu îmi spune că nu e momentul să merg acolo acum. Avem timp și pentru asta. Mă îndrept spre o altă zonă a orașului, am luat-o la pas pentru că, ca de obicei pe traseu, găsești lucruri interesante, iar între timp ne continuăm clipul. O să vin cu restul de informații. Toate parcurile în acest oraș sunt exemplare, o curățenie cum am mai văzut doar în Coreea și Japonia, nu exagerez. Înțeleg că foarte multe persoane ce mă urmăresc urăsc, între ghilimele, ucrainienii, că au ceva cu anumite țări, dar pe mine nu mă interesează aceste lucruri. Eu sunt un simplu călător, pentru că nu sunt turist. Este o diferență între a fi turist și a călători. Îmi place să văd absolut fiecare țară de pe această planetă. Sper să am și șansa să-mi îndeplinesc visul. Priviți cum sunt aceste scaune, nu știu cum să le numesc. Un alt tip de bancă. Arată mai mult a șezlong. Am luat-o prin parc pentru că mă feresc puțin de soare. Oameni care dorm la umbră. În față avem un alt monument care, din păcate, este acoperit, din păcate pentru noi, pentru că nu-l putem admira, dar înțelegem situația. Mi-am asumat asta în momentul în care am ales să vin aici, în această perioadă. Un alt lucru despre care vreau să discutăm în acest clip sunt banii, pentru că, potrivit unor experți, reconstruirea Ucrainei ar costa peste 350 de miliarde de dolari. Invazia Rusiei a cauzat daune directe de peste 97 de miliarde de dolari Ucrainei, dar v-am spus cât ar putea costa reconstrucția țării. Potrivit unui raport al Băncii Mondiale, suma este extraordinar de mare, chiar și pentru o țară ca Ucraina. Este de aproximativ 1,6 ori mai mare decât produsul intern brut al țării, care a fost de 200 de milioane de dolari în 2021. Aproximativ 1000 de unități de îngrijire a sănătății au fost avariate sau distruse. Mariupol, unul dintre cele mai mari orașe ale Ucrainei, a fost grav afectat, cu 80% din infrastructura de sănătate complet distrusă. Au atacat pe cei mai vulnerabili, bebelușii, copiii, femeile însărcinate și cei care suferă deja de boli incurabile. Prin urmare și pe cei care au grijă de toți acești oameni, personalul medical, cei care își riscă în aceste momente propriile vieți pentru a salva alte vieți. Din punctul meu de vedere, este un act de cruzime inadmisibilă. Mai josnic de atât nu cred că se poate. După care un alt lucru foarte grav din punctul meu de vedere, la care nu știu câți de mult se gândesc, educația pentru aproximativ 5 milioane de copii a fost întreruptă. Acest lucru afectează viitorul copiilor, pentru că nu poți spune că pui pauză o lună, 2, 3, o jumătate de an, după care reiei. Timpul trece, copiii practic pierd ani din viață. Poate că mulți dintre voi ați crede că pandemia ne-a învățat că școala poate fi făcută și online. Da, în condiții optime, dar în situația de față, și aici ajungem într-un alt punct, există mari probleme și cu energia electrică.
Atenție, nu peste tot, pentru că aceste lucruri se întâmplă în zonele grav afectate, în zonele de conflict unde se duc lupte, pentru că prin orașele prin care am fost eu până acum aceste probleme nu sunt atât de evidente. Am fost în Cernăuți, Liov și acum mă aflu în Kiev. Legat de energia electrică, singurul lucru pe care l-am observat până acum prin locurile prin care am umblat este că după ora 10 iluminatul public este oprit, parcă se lasă bezna asupra orașelor, iar dacă te afli în zone centrale o să mai vezi lumină doar de la restaurantele din jur. Bine, și acestea închid la ora 10, totul închide la ora 10, dar pentru o oră, două o să mai vezi lumină pentru că durează puțin până când personalul pleacă din restaurante sau hoteluri, depinde de situație. Referitor la învățământ, situația este îngrijorătoare și în afara Ucrainei. Aproximativ 2 din 3 copii refugiați sunt neînscriși în prezent în sistemul educațional al țării gazdă. Acum poate vă întrebați de ce se întâmplă asta și pentru că foarte mulți părinți au optat pentru sistemul de învățământ online în țara în care au ajuns. Asta pentru că au crezut că se pot întoarce foarte repede acasă. Lucrurile sunt destul de complicate pentru acești copii. Gândiți-vă că vorbim de la 6 ani, de la vârsta de 6 ani, până la cei mai mari. Discutăm totuși de 5 milioane de copii. Ne-am depărtat foarte mult de centrul orașului. Cam așa arată periferia. Avem și un lucru foarte sensibil despre care vreau să discut pe scurt, pentru că acest lucru este folosit ca armă în acest război și nu doar în acest război. S-a întâmplat și de-a lungul istoriei, și anume trupurile femeilor devin adesea câmp de luptă. Violul și abuzul nu sunt doar un produs secundar al războiului, ci sunt adesea folosite ca o strategie militară deliberată și una care este folosită de forțele armate ale Rusiei, potrivit Comisiei Internaționale Independente de Anchetă privind Ucraina. De când Putin a invadat Ucraina, femeile au fost violate în grup, bărbații castrați, copiii abuzați și foarte mulți bărbați obligați să defileze goi pe străzi. Asta ne spune ONU, dar se crede că adevărata amploare a încălcărilor dreptului omului și a crimelor de război comise asupra populației nu va ieși la iveală prea curând. Asta se va întâmpla la câțiva ani după încheierea războiului. Să mai discutăm despre consecințele pe plan mondial, cum toate au luat-o razna, cum totul s-a scumpit, cum până la 345 de milioane de oameni sunt împinși spre înfometare. Nu cred că are rost să mai discutăm despre asta acum. Cu toții simțim consecințele războiului. Le vedem atunci când mergem la cumpărături, când mergem la supermarket. Cu toții plătim pentru asta, pentru alegerile făcute de nebuni, pentru că nu poți să-i numești altfel pe cei care au luat aceste decizii, pentru că înainte de război atât Ucraina cât și Rusia erau principalii producători și exportatori agricoli, dar de când a început conflictul, exporturile lor s-au secat, iar efectele au fost resimțite în întreaga lume. Cam așa sunt străzile blocate. Haideți să explic și de ce am zis că milioane de oameni sunt împinși spre înfometare. De fapt, nu sunt cuvintele mele. Șeful ONU pentru alimentație a avertizat în septembrie 2022 că lumea se confruntă cu o urgență globală de o amploare fără precedent, cu până la 345 de milioane de oameni care marșează spre înfometare și 70 de milioane împinși mai aproape de înfometare ca urmare directă a războiului împotriva Ucrainei. Știu că vor fi persoane în comentarii care vor spune că dau vina doar pe Rusia și că dacă în clipurile trecute mă făceau pro-rus, acum mă vor face pro-american, pentru că așa este omul. Dar din toate informațiile pe care le am, Rusia este principalul vinovat. Rusia a invadat Ucraina, nu invers. Armata Rusiei face ce face, să ne înțelegem, vreau să fiu foarte clar. Eu sunt neutru. Să știți că nici ucrainenii nu sunt sfinți, pentru că de la începutul războiului până acum mii de studenți africani s-au confruntat cu rasismul. Înainte de izbucnirea războiului în Ucraina erau aproximativ 16.000 de studenți africani care studiau aici, reprezentând aproximativ 20% dintre studenții internaționali din Ucraina. În timp ce încercau să fugă împreună cu cetățenii lor, au apărut foarte multe clipuri și postări pe rețelele de socializare care arătau cum oamenii de culoare se confruntau cu rasismul, pentru că vă dați seama, imediat ce a început războiul, care mai de care încerca să
fugă primul din țară și apăreau aceste probleme, se făcea diferența între rasă, din păcate, între culoare, mai bine zis, un lucru foarte, foarte urât din punctul meu de vedere. Înainte de încheiere vreau să discutăm ceva foarte important, adică să răspund unor întrebări, pentru că foarte mulți mă întrebați ce caută steagul roșu-negru lângă steagul Ucrainei, ce caută acele culori acolo și ce reprezintă. Am primit foarte multe astfel de întrebări, foarte mulți dintre voi știți deja, dar sunt și persoane care nu cunosc semnificația acestui steag. Cred că este bine să lămurim și acest lucru. Ei bine, steagul negru și roșu a fost folosit inițial de Organizația Naționaliștilor Ucrainieni și Armata Insurecțională Ucrainiană în timpul și după cel de-al doilea război mondial. Acesta este uneori numit steagul Stepan Bandera. Stepan Bandera a fost unul dintre liderii acestei organizații. Culoarea negru a steagului simbolizează pământul, în timp ce culoarea roșie reprezintă sângele care a fost vărsat pentru pământ și libertate. În acest context, steagul este o expresie a naționalismului ucrainean și a dorinței de independență și autodeterminare. De-a lungul anilor, steagul a fost folosit de diverse grupuri naționaliste și este adesea prezentat la proteste și la alte evenimente în Ucraina. Este important de reținut totuși că steagul este controversat și este văzut în mod diferit. Unii îl văd ca pe un simbol de patriotism și rezistență, în timp ce alții îl asociază cu extremismul de dreapta și cu o istorie extrem de violentă. Priviți cât de frumos se vede de aici. Aseară am încheiat clipul pe partea cealaltă a acelui deal. În această seară o să-l încheiem aici. Cam atât pentru astăzi. O concluzie finală cu privire la acest conflict îl voi avea la sfârșitul aventurii din Ucraina, pentru că după Kiev vor veni și alte destinații, unele la limită. În acest fel vom avea o imagine mult mai bună și voi putea veni cu o concluzie finală. Eu vă mulțumesc frumos pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube, foarte important, dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Până data viitoare, numai bine!